Bună dimineața! Astăzi este ora 8. Mă pregătesc pentru că mergem în oraș împreună cu sora mea și nepoțica mea, pentru că ele merg să cumpere câteva lucruri pentru sărbarea nepoțelei mele, iar eu merg să mă uit la Teddy pentru o ghirlandă din aceea super frumoasă, din brad artificial, pe care am luat-o și anul trecut, sper să o mai găsesc, și după niște fundițe. Bifat. Acum, vreau să vă arăt ce ne pică astăzi și să vedem și împreună, că nici eu nu știu, la Advent Calendar. Suntem în 13. Deci, aici, după cum arată, habar nu am. Sincer, chiar nu știu. Hai să vedem. Aha. Iar nu pot să-l scot aici. Taci un pic. Gata, l-am scos. Vedem imediat ce este. Aha. Iar mâine, pe 14, este aici. Am o bănuială. Am văzut eu că ar fi două farduri de ochi. Ia să vedem. Așa arată. E ceva de unghii, cred. Ceva serum. Neicar serum. Ia. Nu știu ce e asta. Chiar nu știu. Nu miroase frumos, ca să zici. Sau... Bun, deci am căutat pe net. Nu înțeleg ce e deocamdată. Până la finalul zilei sper, când mă voi întoarce acasă, să stau mai mult, să caut, poate găsesc. Da, îmi spune că este un neicarbon ser. Dar ce înseamnă asta și unde se aplică și ce se face cu el, nu știu. Nu miroase frumos, așa că nu e ceva... Mă gândesc că poate ceva hidratant. N-are un miros foarte dulceac sau nu știu, mai drăguț așa. Ca uleiul de cuticule, spre de exemplu. Nu știu, vedem. Bun, trebuie să mă pregătesc, mi-am făcut rutina pentru față, trebuie să mă îmbrac și să-mi fac părul și să mă machez. Revenim înainte, adică după. Verde foarte frumoasă, dar nu e ce trebuie, e prea decoltată. Și acum testăm pe asta XS, că e puțin lung la mânecă, dar e foarte frumoasă. Am găsit până acum câteva rochițe, dar nu prea vin bine, asta e mare rău de tot. Așteptăm să vină sorma să ne mai aducă câteva rochițe de probat și cred că o să rămână cea roșie, nu? Vedem. Bună ziua! Gata, am terminat cumpărăturile. Sora mea s-a dus până la Kaufland ca să ia niște pâine pentru că ne-a dat comandă mama de acasă. Am luat tot ce aveam de luat. Am luat și ghirlanda pe care o voiam, o să vă arăt acasă. N-am găsit fundițe și materialul pe care îl voiam, dar o să văd eu, mă descurc și vă arăt acasă și ce am cumpărat, pentru că am luat și câteva cadouașe foarte, foarte drăguțe. Sunt aici cu nepoțica mea. Hello, I am her aunt and I am 11 years old. I am very happy to meet you all. Așa v-a salutat ea. Îi place să vorbească foarte mult în engleză, este o pasiune de-a ei. Așa că am zis că să vă și salute, nu? Ne vedem după drum și vă arăt acasă ce am cumpărat. Pupici! Seara am ajuns acasă, am și mâncat. Și vreau să vă arăt că am găsit, nu am mai avea la Teddy, dar am găsit la Deichmann ghirlandă, așa cum i-am dorit, de miroase plastic, așa praf, de 1 metru. I-am luat de la Teddy niște panglici așa, pentru cadouri. Mi-am luat de la Pepco
bateriile le-am pus eu. Un set așa cu luminițe, nu știu dacă e un set, niște luminițe așa micuțe, au fost 4,50 lei și sunt 2 metri. Scrie aici, da, 2 metri, 40 de LED-uri are. Și acum, sora mea a cumpărat cadouri pentru membrii familiei și a luat tatălui nostru așa o bluză foarte, foarte frumoasă de la New Yorker și are aici un scris micuț, foarte, foarte frumoasă. Am ales împreună culoarea, o să o împachetez și pe ea. I-a luat mătușii mele un astfel de set de la Sabrina Carpenter. I-am sugerat eu că ar fi foarte drăguț. E acesta cu cireșe care miroase super, super, super mega frumos. Și mi-a luat și mie. Mi-a luat și mie unul cadou de Crăciun. O să-l pună moșul sub brad, mai mult ca sigur. Și conține un mini parfum pentru geantă, un parfum mare de 30 de ml și o cremă pentru corp de 75 de ml. Iar parfumul are 10 ml, acesta micuț. Și tot pentru mine mi-a luat acest creion de buze de la Miss Sporty. Mi-a plăcut mult nuanța și a luat și ea unul și este nuanța, stați să găsesc, nu știu care e nuanța, lip liner de la Miss Sporty, așa, unde scrie oare nuanța? Nu știu care e nuanța. Scrie aici un număr, dar nu cred că e nuanța. Of, nu știu care e. 510? Asta cred că e nuanța. 510, da. Beige, ceva. Deci e foarte, foarte, foarte frumos și am găsit acest gloss de la Catrice. Diamant, foarte frumos. Are niște reflexii superbe și este extrem de frumos. Îmi place foarte mult. Și am luat niște șosete mamei mele de la Pepco, pentru că îi plac foarte mult și sunt groase și atât. Astea au fost cumpărăturile mele. Sora mea a cumpărat pentru nepoțica mea de la Sensei o rochiță super drăguță pentru serbare. A cumpărat cutii pentru că au ceva serbare cu o cutie în care trebuie să pună o macara, nu știu, ceva ciudățel. Și o carte de colorat, niște culori. Bineînțeles că mergi cu copiii la cumpărături, deci trebuie să iei mai multe lucruri. Vedem mâine cum arată ghirlanda și ce face cu ea. O să împachetez cadourile și o să le pun fundițele. Și sper mâine să pot să reușesc și să fac ordine în cameră, pentru că deja este dezordine și nu mai îmi place deloc. Trebuie să mă pun serios pe treabă. Și cam atât. Hai să vedem cum împachetez cadourile. Vă arăt la final ce frumoase sunt. Am găsit și șosetele. I-am luat două perechi. Una eu și una sora mea. I-am dat o pereche și o să-i pun în cadou. Cealaltă pereche sunt acestea. Foarte, foarte groase și foarte bune. Și așa cu cățeluși.